Salutări și bine ați venit la un nou episod cu Sniper Elite 3, al doilea episod. Dar de data aceasta și vorbesc. În episodul trecut n-am avut atâta timp să vorbesc, dar nu-i bai, asta e. Oricum, am ajuns și la misiunea a doua, care este destul de lungă și destul de grea. V-am zis eu înainte să joc misiunea de curiozitate și îmi place foarte mult. Jocul, mai joc o dată înainte. Ce trebuie să-i fac? E semnal Wi-Fi. Mă rog, las-o. Comod. Da, nu. Mergem. Asta e. Vedem ce mai este și pe aici. Da, ne mergem pe aici, mergem așa. Mai bine fugim, că na. Mergem mai repede. Dar aici, după colț, parcă era ceva. Mi-amintesc că parcă era ceva pe aici și... nu știu. Nu vreau să dau greș. Ajungeam la cortul acesta. Mergem încet. Încă n-aș vrea să ne audă. Da, e om acolo. Mi s-a părut. În orice caz, este unul pe aici. Văd eu. Headshot, frumos. Ok. Haide. Mergem. Da, trebuie să merg neapărat așa încet, fiindcă am încercat toată să fac sprint ca să ajung mai repede, dar mă aude ăsta din nasol. Așa, frumos un takedown. Acum să luăm document, informații de la ăsta. Le-am luat. Este unul acolo, dar n-aș vrea să o iau pe acolo. Ocolesc. Uite-l și pe ăsta aici, o să-i dau takedown, i-am dat. Ok. M-a căzut ăsta. Dar și pe unde luăm pe aici, mă? Unde luăm? E muntele. Are trebuie să o luăm pe lângă barieră pe acolo. Nu știu, ia să vedem. Dau la headshot. Mai în față. Un pic, încă un pic, încă un pic, poc. Nu i-a dat. Fuck, yes, gata. Da, hai să încercăm să o luăm pe aici. Ai, gard. Ia, trebuie să sărim aici. Sari. Da. Da, nasol. Nu intră nici pe acolo, nu sare. Da, o să... Opa. Se vede careva. Eu cred că era sus. Vede. Un loc pe aici, așa. Alergăm pe aici, că am eliminat pe toată lumea și n-are rost. Doar să asta. Opa, o grămadă de oameni. Ăla. Ai! Bă! Nu! Rahat! Bă-te cabăt, așa. Gamea și piciorul. Ai, de capul meu, da, asta mă enervează la pistolul acesta, că e, de exemplu, ca un capsator. Dacă e ca un capsator, uite, ăla nu mi face prea nimic, ăla nu pot să-i dau headshot, că e cam departe. Da, ciudat, nu mă mai vede nimeni. Da, nu mai vede nimeni. Mergem.
Da, făcând misiunea înainte, eu știu cât de cât cum e. Uite-l pe ăsta. Da, prefer să nu folosesc un glonț. Așa că dau takedown. Mai e unul. Sper să nu ne vadă. Bă, ne vede. N-a văzut. Ciorul ne-a văzut. Dacă vreau să-l omor, ne vede. Galben. Chiar ne punem pe burtă și foc. Masă. Ia să vedem la asta, putem să-i facem ceva? Sabotaj. Ok. I-a dat un picior și cred că a stricat-o. Așa, bănuiesc că a făcut LOL. Chiar LOL treaba asta. Opa, mă, nu. Am uitat că dacă fugim. Dar sper că nu s-a întâmplat nimica. Sper. Haide. Deci, mă, așa. Hai cu takedown-ul. Ok. Da, sunt foarte mișto metodele astea de takedown-uri. Câte trebuie să facem? Da, nu cred că o să fac totul în același episod. Ia cât sunt un 4, 3 sau 4 inch. 3 inch, ce să fac, frate. E unul singurel pe aici. Ăla nu-l văzusem. Uite-l pe ăsta. Ia să luăm ușurel și takedown! Poc! Thrust, da. Ok. Mergem. Aici e unul, doar unul identic. Da, am plecat în urmărire. Mergem pe spatele lui. Haide. LOL, ăsta fluieră. Da, mă rog, ești la muncă. Ok. Oare putem să fugim pe aici? Ia să... Stai să vedem dacă mai e vreo pe aici. O luăm la fugă. Până aici unde mai sunt soldați. Haide. Da, aici sigur sunt niște soldați, fiindcă sunt ruine pe aici și... Dacă încep să fug, da, uitați deja unul. Nu vreau să-mi folosesc un glonț. Să-mi folosesc un glonț, că îmi pot să-i dau takedown. Bune. Dia. Takedown. LOL. Eram lângă el și nu m-a văzut. Băga mea și piciorul. Cum să nu mă vezi, mă, eram în picioarele lui și nu m-a văzut. Opa, stai. Mă vede? Aici. Da, toți fluierăm. Da, haide, mă. Așa, hai mergem și noi după el. Frumos takedown. Ok, aici fugim un pic, fiindcă nu mai e nimeni. Sper. Chiar sper. Da, haide. Care va face... uite-l pe ăla. Pe ăla care trebuie să... îi luăm documentul sau ceva de genul. Da, și mai sunt o grămadă inși pe lângă el. Dacă îi dăm frumos un headshot! Oh my god, headshot! Da, dar sunt foarte multe aici și... da, nu, mi-am amintit că nu putem să sărim în apă. LOL. Poate putem să-i omorâm pe ăștia pe aici. Totuși aștept să vină ei. Aștept să vină... poate scap pur și simplu de ei.
Aia să vedem dacă putem să-i omorâm pe ăștia. Explorăm, să-i luăm documentele lui ăla. Foc! Hai mă! Ah, am uitat că e pușca! Am crezut că e... Am uitat că am schimbat. Crezut că e pistolul silențios. Dar nu e. Acum... Aruncăm. Vadă? Nu ne vadă. L-am văzut. Nu le-a făcut aproape nimica. Bună. Oho, am și promovat la level 4. Haide, haide, ieși de acolo. Hai. Hai să mergem. Pe ce explorăm? Mă explorează. Bă, ăsta și eu carcarma, nu mă. Bă, vină în față, așa. Așa. Ei. Da, nu citesc aia fiindcă n-are rost să citesc. Oricum nu înțeleg nimic din ea. Nu putem să mutăm și... Da, uite pe aia acolo. Opa. Sper să nu ne vadă. Uite, mai e un soldat acolo, ia-l prindem cu... E prea departe. Haide, așa, headshot. Nu m-a văzut nimeni, O să dăm cu sniperul în rezervor. Ce mă? Ăla e rezervorul 4. Hai. Mai trebuie să-i... Ne luptăm cu proștii ăștia. Ne vadă, uite, ăla ne vede. Hai, n-a murit, lol! Da. Opa. Bă, eu sunt cover, cum mă ia. Low ammo. E careva pe aici? Nu mai e nimeni. O fi pe aici? Nu, hai, că fugim. Nu cred că e nimeni. Haide. Destroying those trucks will damage their supply lines. Oh my god! Destroy the motor phone. Ia, distrugem aia. Am ratat. Oh my god, a explodat... tot altceva, da. Opa, hai mă, head. Haide, pop! Mamă! Ce headshot. Aia, hop. Cover mai bun, așa. Dar ele astea sper că nu explodează, că dacă explodează ne-am dus naiba. Foc! Headshot. Da, nu înțeleg de ce la unele headshot-uri nu dă replay cu skeletul și alea. Intră în cap. Opa. Foc. Da, parcă pe ăla l-am mai luat odată. Foc. Ha? Ia să am destulă. Oh. Ce? Mi se... Mai avem lanții. Opa, ce headshot. Ce headshot. Oh my god, ce headshot. Da, mamă, unde i-am dat? Dacă nu i-am dat de cap. Mamă, double! Nu, n-a fost double. L-a luat și pe ăla din spate un pic. Ai careva? Nu să fac. Nu înțeleg, ăla care îmi scrie mie kill acolo. Trage cu sniper pe așa care. Au! Ăla de unde a apărut? Glonț. Foc! A murit! Mamă! Nu să nu mă rămân la glonț de...
Da, mergem și după obiectiv. Mă rog, aici obiectivele sunt o grămadă și scrie trebuie să distrug o grămadă de chestii. Hai mă, ce s-a mișcat fix când vreau să împușc. Opa, ne vede unul, dă-i, ai, foc. Iarăși am rămas fără gloanțe. Mult nu merge? Opa, băi, cum înclină ăla cap, deci nebun. S-a mișcat, unde e? În orice caz, hai, fugim un pic. Mergi, mă, mergi. Ia să încercăm asta. Asta mă... Split and Steel. Face gen. Face foc, lol. LOL, face foc. Cum să faci foc, mă? Ăsta chiar... arde. Chiar o fi foc de tabără sau ceva. La ăsta mai am un glonț. Ce naiba fac eu cu un glonț? Pistol automat e... capsator, mai bine zis. Hai că se apropie și ăla de mine și eu de el. Unde e? Bine. Pare unde? Bă, mai sunt soldați pe aici. Hai să îi dăm îi dăm headshot-ul ăla mai întâi. Headshot. Uite-l. Băgat acolo, mă. Mă scoate capul. Hai, mă! Să luăm soldații. Opa, mamă, cât soldați sunt. Mamă, ce headshot. Sau nu, i-a dat de mână. Opa, care trage? Nu mai trageți, frate, bă. Bă, cu un glonț eu ce să fac? Am schimbat pe pistol automat. Dacă îl nimeresc în cap, poate mai fac ceva. Opa, hai că te-am capsat. Hai, mă! LOL! Trebuie să-i dau 3... Ai de capul meu, băi. Dacă l-o ăsta îi dau mai degrabă take down. Da, este o problemă foarte mare cu... Ăsta a murit. Hai să dăm search. Dar nu mi arată search-ul. Mă, hai că mi-l arăta. Da, am schimbat și arma că... Da, asta are mai multe glanțe. Mai e cineva pe aici, câte văd eu. Așa, luăm și documentul. Oh my god. Dați-vă cât mai trebuie să mergem. Cât de obiectiv. Da, nu, atât. Cam atât a fost și pentru acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe și comment. Și până la viitoare, vă salut!